Спирт, коньяк, цигарь, кублоку, пята централы, шинел. 26 апреля. 26 апреля. Спирт, коньяк, цигарь. Скрил плынжери ла полиции. Полиция не увидит на уди кень. Вот как не гасешти. Я уйтаться. Спирт, коньяк, цигарь. Контрабанда мерзи. Лумария Олар досари пенали. Dosari contravenționale, că grăiești, că spune. La lume, piața centrală, înainte de Paști, Doamne ferești, de unde sunt ei, proveniența neilor, da, proveniența spiritului, oameni buni, i-am distribuit. Proveniența spiritului și a țigărilor. Vedeți proveniența spiritului și a țigărilor și a tot la oaltă, lumea e fugărie cu neii, cu carnea, cu legumele, cu fructele, e fugărie, dar aici uitați-vă. Dar poliția nu vede. Cine ține crâșa la tot asta? Cum vă gândiți? Cine ține crâșa? Vedeți ce se întâmplă? Nimeni nu vede. Nimeni nu vede. Vedeți? Sus! Sus! A, uite! Sus! Poliția nu vede. Pe nimeni nu vede. Făcut vitrină. Cine face? Cine ține crâșa? Cine ține crâșa? Și ne ține crâșa, barda cu oameni buni. Poliția nu vede, poliția știe unde se ducă. Poliția aici nu vine, de aici e de când e lumea și pământul. Pietăciocul ăsta e băgșit de spirit, de coniac, contrafăcut, de tot ce vreți, țigări, tot. Nici mă cumpărați, luați-vă ce vreți. Luați și distribuiți mă repede. Mă duc la procuratura municipală. Aici e alături ectul. Mai la Valii, procuratura municipală. Da. Na, uitați-vă. Vedeți? Unde-i poliția? Unde-i procuratura? Aici e alături procuratura, poliția. Deci e zi de zi, oameni buni. Zi de zi, una și așa ești. Zi de zi. Ia uite. Nu sunt nimeni. O pus deasupra, că nu li se întâmplă nimic. 112. Ia o secundă, chem 112, stați fier. Nu. Iată, uitați-vă, spirit, țigări, am chemat poliția, să vedem ce zice poliția. Ia uitați-vă. Ia uitați-vă, uitați-vă aici. Dar poliția știe, oameni buni, dar nu șede, poliția nu șede, să vedem în cât timp vine poliția. Aici e procuratura alături, aici e poliția alături. Să vedem în cât timp vine poliția. Ia uitați-vă. Ia ca să vedem cum lucrează 112. Toți aici scu. De câte ori am chemat, ei nu-i văd, ei nu-i cunosc, ei nu-i caut. Nu. Îi cunosc preghinii. Poliția nu știe să facă curățenie în centru. El... aici din centru Luca, comisarul, aici strânge bablo comisarul, piața centrală, aici din viața vieților și s-au făcut bani, oameni buni. Aici viața vieților s-au făcut bani. Tăghină șesă, poliția centru, hai. Tot Pridnistrovia e aici, ca să înțelegeți. Toată Pridnistrovia e aici, oameni buni. Toată Pridnistrovia e aici, e cât-o. Vedeți? De atât și să ține Pridnistrovia, oameni buni. Nu să ține conflicte, nevoi, variante, să ține pe criminalitate. Pe criminalitate să ține pe Pridnistrovia. Să fac bani, zarabotcă. De ce ei nu e o lege? Să legalizeze tot asta.
De ce nu legalizați ca în toate țările? De ce nu legalizați? 63 de deputați ați ajuns la putere. Și făceți voi? Umbla ansa de Paște prin piața centrală de Doamne ferești și păi tot erau la Zara Botcă. De aici nu vin eu. Cum să treci tăta asta din Pridnistrovie încoași? Cum să treci? Hai, poliția, veniți că aveți o leac de Zara Botcă aici. Sunt pături, sunt pocrivăli. Hai, poliția, veniți că aveți o leac de Zara Botcă. Dar vine poliția. Steme? Centrul orașului meu, oameni buni, da. Centrul orașului, legalizați, dați pace la oameni să vândă legal prin magazine, și tot legal, legalizați și finisați Pridnistrovia. Foarte ușor. Nu trebuie multă minte. Foarte ușor să finisați Pridnistrovia. Foarte ușor. Nu vreți. Șariful face bani zarabotcă. Deci, ei cu blocurile vând. Ei cu blocurile vând. Cu blocurile să vinde aici. Lângă procuratura municipală, ia câte ori. După semafor, procuratura municipală. După semafor, imediat, procuratura municipală, toți procurorii, mărg pe aici, zi de zi, la deal, la vale. Dar ce nu se autosizează niciunul? Nu-i interesează? He. Dar mine mă interesează. Să vedem, oameni buni, cum vine poliția. Luați și distribuiți. Ia că atât Pridnistrovia voastră e aici. Țigări, spirit, carne. Și mai este acolo, la Pridnistrovia, tot. Pentru că e văgădnă. Hai, poliție, hai! Dar unde să vii hoțomanul de Luca? Că Luca de aici se papă bine. Asta e comisarul de centru, oameni buni. El nu știe ce se întâmplă aici? El nu știe? El știe. El ne respinge toate plângerile înapoi, cererile, ne le respinge. Să am semnătura electronică. Că nu am semnătura electronică. De-ata Luca ne respinge ne tot. Tot respinge. Hai, poliția, hai! Nu-i poliția, vedeți actele. Dar eu mă duc până la procuratură și mă întorc înapoi, ei nu știu. N-ai uite cum se duce tot. Ia, ia. Ia uite, ia uite, vedeți? Vedeți? Ia că Pridnistrovia, oameni buni, ia că tău Pridnistrovia. Dar cum să finisăți ei Pridnistrovia, dacă ce-i zarabotcă? Ce-i zarabotcă? Stau scaunele aranjate bine, bine mersi, nu-i face nimeni nică, de aici sunt o armie întreagă. Nu-i 1, 2, 3, sunt mulți. Ei nu văd. Pridnistrovia nu văd, asta-i zarabotcă, spirit, țigări, cu blocurile. Dar eu aștept, eu aștept, știți că eu dacă mă pornesc, eu duc lucruri până la bun sfârșit. Eu nu finisez la jumătate de drum. Ia uite, până vine poliția, tot s-a rezolvat. Uitați-vă, uitați-vă unde am ajuns, oameni buni. Ce face comisarul de centru? Procuratura municipală care se află aici după semafor. Procuratura municipală, fuge genul la vale, spiritul, coniacul și ăsta. Fuge la vale, așa-i? Nu vreau să margă cu voi. Ia că Pridnistrovia, oameni buni. Ia că tău Pridnistrovia. Înainte procuraturii. Procuratura municipală. Dacă când te duci la dânsii, să-ți iei o foaie, nu ți-o dău. Trebuie să lupți. Dar aici procurorii nu văd. Nu văd. Nimic nu văd procurorii. Am ușa să scriu pe polițiști, am să scriu plângere, că polițiștii nu vin. Scriu plângere pe polițiști. Polițiștii nu vin. Nu vin polițiștii, nu au când, de că au fugit tăți. Vedeți? Și-au luat marfa și-au fugit. Unde se duc? Nu-i văd procurorii. Nu-i văd judecătorii. De ce nu legalizează tot, oameni buni? 63 de deputați. De ce nu legalizați țigările să nu mai și contrabandă? Necătăi să. Vin de colo, vedeți? Vin de colo. Ia ca Pridnistrovia, ia ca Zara Botcă.
Iaca 63 de deputați, legalizați țigările ca în orice țară, legalizați-le, puneți monopol să aibă venit statul, statul trebuie să aibă venit. Legalizați țigările, legalizați și tot legalizat, să nu aibă și venit din Pridnistrovia. De atât țineți Pridnistrovia, vă-i vigădnă acolo. Zarabotcă. Da, da, acolo la zăcuscă pe loc, corect. Așa-i. Unde stăți? Unde poliția, oameni buni? Ei nu se duc. Eu știu poliția, că asta în galben trebuie să schi și sub amendă. Vrea, nu vrea, ar schi și sub amendă. Că eu aici am schi un fiecare zi. În fiecare zi am schi eu aici. Puțină piezi îți dau, da? Puțină piezi îți dau? Și? Dar prima ta îmi le-și faci așa, ori nu te ușiți nimeni să trag o trubă în cap. Ei, da. Eu îți spun... Numai o trubă? Înseamnă că ți-o dați, Matale. Numai o trubă? Nu vrei două trube? Eu nu, posibil, eu te întreb, Matale, nu ți-o dat nimeni. Dar nu vrei două trube? Eu nu vreau nici de fiel, dar și Matale nu-ți doresc. Că e ajuns așa, ani și văd că ești femeie deșteaptă, dar te prost nu văd. Ia uite, auzi o trubă în cap, ați văzut? Matali, nu mă tem, deloc nu mă tem. Statul trebuie să legalizeze pieta asta și ilegalizat. Și pe mata să legalizeze. Legalizeți, trebuie să fie. Trebuie să fie legalizat. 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 Și acum poliția italcare. Unii poliția, eu chema poliția. Eu chema tu 1-2, da. Eu fost, mi-a făcut de proces. Mă dai grijă. Mă dai grijă de mataș, de fiorul mataș. Da, procesul v-a făcut. Da, procesul v-a făcut. Ia că tu ai. Și adică cu blocurile de țigări în sumcă. Ia uitați-vă. Ați văzut ce bandă? E mă amenință că eu mă tem de trubă. Absolut deloc nu mă tem de trubă. Ai duși și șed 13 ani și ați terminat tot bănăritul. Ca nici că sunt mână la mână cu dânșii oameni buni. Nu vin niciun polițist, dar o să vină. Că eu îmi se aștept. Eu i-am chemat. Să vedem cum aleargă poliția. Vedeți cum aleargă poliția. Ei știu că eu am spus spirit și țigări. Doar pe urmă eu depun cereri la 112 și îmi dau discul. Ce am vorbit eu? Țigări și spirit, băuturi spiritoase, în drum. Poliția știe de așa ceva tot. Ectez. Înainte la procuratură. Înainte la procuratură, oameni buni. Și e procuratură, ectez, procuratură. Corect, legalizați. Ați venit 63 deputați la putere. Legalizați. Legalizați țigările și finisați cu contrabanda. Legalizați-le și statul trebuie să deție monopol. Statul trebuie să deție monopol. Da, aici e Doamne ferește. Aici e Doamne ferește. Asta e centru. Asta e, dacă Ștefan cel Mare, o leacă mai la deal. Asta e prima piață, se termină, se finisează piața centrală. Nectul. Primul semafor de la... E Ștefan cel Mare, primul semafor. Deci sunt amenințată și ei, poliția, habar de grijă. Legalizați. Pentru asta am să lupt. Legalizați tot. Noi v-am dat 63 de mandate. V-am pus la putere. Aveți tot în mâinile voastre. Legalizați. Dați-le voie să vândă și în magazin liber. Ce-și căutați spirit în magazin? Nu găsiți. Dar de ce? Că este Pridnistrovia. Că e conflict, nu e conflict, e zarabotcă, oameni buni. Pridnistrovia este o zarabotcă mare, mare, mare. Este o zarabotcă mare, mare, mare Pridnistrovia. Să dă voie vamă, pentru și? Pentru și vamă la Pridnistrovia. Asta amenință că eu este fotografiile, poliția să le găsească, cum eu găsesc pe și cu brazii și acum lupt cu IP centru, mâine am ședință, am să vă arăt, lupt cu IP centru, că nu-i dă datele cu caracter personal a oamenilor care au fost amenințate și izghită și bătută, îs date cu caracter personal, nu există, nu există. Acces trebuie să am, șansă să am acces. Cunosc legea, vă învăț și pe voi, nu aveți frică și dați să luptăm. În statul ăsta, Republica Moldova, trebuie dat și odată să finisează tot asta. Deși, Vaniușa, ce bani nu faci și trotuare, pentru că aici merge zarabotcă. Aici merge zarabotcă. Zarabotcă merge. Pentru contrabandă doriți dosare penale. Uitați-vă, treceți treceți la... spre România. Treceți
un bloc de țigări și aveți dosar penal. Treceți la aeroport, un bloc, două, trei de țigări și aveți dosar penal. Nu se uită. Un bloc, două blocuri dosar penal. Dar deși oameni buni, pentru că ei nu legalizează. Dacă voi ați legaliza așa și prețul, ca în toate țările, și am avea prețul, care sunt fumători, să fumeze cu prețul și al din România, și al din Europa. Înțelegeți? Că de aici se ia bani. Care bie, care mănâncă, au bani, lasă-i să bie, să mănânce. Dar e tot legalizat. Când nu se dă voie să vinzi, nu dă voie. Eu în Franța, când am fost la Nița, după ora, duminică, când nu se vinde, după ora 4 sau cum acolo, a venit o prostire, a aruncat prostirea peste băutură, gata, uite, băutură nu se vinde, băutură nu-i. Vreți în Europa? Cu așa mărșăjeni vreți în Europa? Care e Europa, oameni buni? Care e Europa? Deci e tătă lui Vaniușa Ceban. E că e tătă piața centrală a lui Vaniușa Ceban și zarabotca lui comisarului Luca, care încă e de pe timpul lui Voronin. Că el și-a luat familia lui soțâisa. Luca. Lui soțâisa. Că soacră nici nu-i dă voie, că e mare businessman, că și eu zis, auzi, vrei în familia noastră, ți-ai familia soției, nu ți-ai familia soției. Și eu zis așa, dar Luca nu dă nici documente, nici acte, tot aici eu am prins cum să vindeau braț, Vaniușa Ceban le dă voie să vândă braț iarna. Înțelegeți? Cineva face vremena, sezona aia, zarabotcă aici. Leachitelor și legalizat tot și nu va fi nici Pridnistrovie, nu va exista dacă legalizați țigările și băutura spiritului. Voi vedeți un litru de spirit în magazine. Nu-i oameni buni, nu-i. Ce-și căutați un litru de spirit în magazine? Nu-i. Dar veniți la piața centrală și le găsiți piscăunele cu cuvinte necenzurate, fel de fel, aleargă, strigă, răcnesc, țip. Mine să nu mă interesează. Mine mă interesează un stat normal, un stat european, tindem spre Europa, legalizați. Legalizați și gata, și nu avem probleme. Și o să finisează Pridnistrovia în 3 secunde. Aici e zarabotca de la Pridnistrovia, oameni buni. Acolo gazul le dăm pe degeaba, noi le dăm, poporul, le dăm pe degeaba gazul, îi strigă, îi dă rușii, dar le dau aici de aici, ia că și tot în țara asta. Deși la Andrie n-ați acceptat pe Vasile Plămădeală. Deși nu l-ați acceptat la Andrie pe Vasile Plămădeală. De ce? Pasul. O lege asta mate. De ce n-ați acceptat? Nu vă vedeți? Faceți concursuri, 63 de deputați, faceți concursuri, să participe toți care vor la concurs. Și-o câștigat, dați-le după merit. Dați-le după merit. Nu vine poliția, oameni buni, nu vine poliția. Nu mai vine poliția. Nu mai vine poliția. Dacă ei se duc mai la vale. Lumea știe că e aici. Ia uitați-vă, vedeți? Lanța merge ca pică, e înstricat business-ul. Dar ei, luați impozite de la vânzări, luați impozite și adăugați pensia și puneți-i la Pridnistrovia să plătească gazul. Că da, cred că, dar narcoci se vând tot loc, oameni buni, am înțeles, la liceu se vând narcoci. Vă spun și care e liceu, Mihai Viteazu. La liceu Mihai Viteazu se vând narcoci, oameni buni. Și astăzi am primit informația că copiii să plece în clasa 1 să cer bani nebuni. Dați să luptăm împreună, haideți să luptăm împreună. Haideți să luptăm, să punem pe toate grupurile, să vadă lumea cum se vinde vodka, cum se vinde spiritul. Ele merg pe drum, spirit, țigări. Unde e poliția? Nu-i poliția. Mă sună, ba unul, ba altul, i-am vedeți, să audim. Uitați-vă aici, din nou, și care intrați, care luați și distribuiți piața centrală, vodka, spirit, țigări, cu blocurile. O, ia ca și poliție. Bună ziua! Da. Eu am solicitat, eu mă deplasam la Procuratura Municipală. Să depun o cerere. Când am zis aici, scăunele, spirit, țigări, ia ca este filmul de la început. Dar pe ei sunt mulți, ia uite, ia ca aici, le-a rămas scăunelul, spirit, țigări, cu blocurile, tot. Și am solicitat poliție. Nu sunt amenințate că ei s-au mutat toți mai la vale. S-au luat scăunele, s-au luat dincea tot ce erau și ei, Doamne ferește și eu vreau că în statul ăsta Republica Moldova să legalizeze și țigară, și spiritus, și în magazin. De ce nu? De ce să vând aici? Uitați ce bardac. Stai piața centrală. Noi ne înnăm de niște băbuțe cu flori care le crește acasă. Dar lăsăm spiritul să circule aici. Haide mai la vale. Ia uitați-vă. Stați-o fugit. În film sunt toți. Eu depun plângeri. Am fost numită, am fost amenințată, când am primit o trubă în cap, ia că atât de aici, ia de aici, după port, scot, tot.
Ia câte-l, ia uitați-o. Ce-i asta? Omul ăsta și-a făcut un magazin? Hm? Ori plăniște și ăsta vzeatcă, ia uitați-o. Toate căpii și-a linate, culioașii, îi stau toți aici, ia uitați-o, băcioașii. Ce-i asta? Dar mine mă interesează, eu nu pot rămâne indiferent. Eu de când mă... Băcioașii la noi toți care sunt e... Nu, trebuie să fie toți amendați. Împozorăște burleștul nostru. Ia uite, ia ascultați-mă. Nu pune mână, nu pune mână pe mine. E din vecina mea, tare. E din vecina mea, îmi durești. Și dacă-s vecina mă tale, ce e? Ne uitați. Ia uite, eu-s vecina, e din Durlești. Ești spune. Da, ești spune de unde, viața? Da, mă tale, suntem din Durlești, amândouă. Da. Da, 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 să ne certăm. Da, eu nu mă cert, eu ia uite-o. Da. Da, luați, ia câte voi, ia câte voi. Da. Băietul meu, uite la copiii tăi! Tu nu ne rușine de aici la guvernare și fac. 63 de deputați și vă dă voie să faceți tot asta aici. Pridnistrovie la noi acasă, oameni buni. Și vinzi aici. Eu iată acolo, buruieni. Da? Buruieni vinzi? Da, da. Păi dușu-ți vinde buruienile. Păi dar cum? Trebuie să le vândi. Da. Dușu-ți cate. Nu-i împrăjește. Ia uitați-vă. Vedeți cum sunt numită? Ia luați și luați datele. Luați datele. Luați datele. Nu, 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 veniți încoace, mai la pale. Haideți încoace. Veniți încoace. Nu! Solicitare 112, că eu îți arăt unde s-a dus să-ți spiritul și țigările. Vino încoace, mai la pale. Da. Eu vreau să arăt toți, ectele. E în mașina asta, e ca numită, cu fel de fel de cuvinte. De ieși ea, ectele. Ectele de mașina slantă, numită cu fel de fel de cuvinte. Eu vă arăt unde... Păi eu v-am chemat, ia uite, unii țigările, țigări, ia uite, vină încoași, vină încoași, vină încoași. Eu ți-am arătat mașina asta-s țigările, mașina asta-s țigările. Între asta? Între cei albastră, între asta, între albastră. Da, ei toți erau pe acolo la scaun. Eu vă arăt, ia câte-i, ia câte-i, toți, ia uite-i. Eu vă arăt. Dar pe uite, nu vezi ce faci poliție? Dar ei știu că aici se vinde zi de zi tăt, de la ulalt, și-at mașinile parcate. Ia uitați-vă. Chemați! Chemați evacuatorile! Chemați evacuatorile! Chemați! Luați-le! Ridicați-le! Făceți! Eu vreau în țara asta care se pretinde europeană și tăți europenești! Să nu știu eu numită cu fel de fel de cuvinte de mafia asta, că eu mă tem de dânsii. Ei îmi spune fel de fel, piciorul pușcăreaș, vedeți? Da. Și poliția nică nu-i face. Ne, uite, și îmi spune și eu nu să sunt vecină. Uitați-vă! La Durlești, eu sunt vecină cu dânsa. Vedeți? Ia uite-ți. Poliția nu vrea. Nu vrea să facă nimic, oameni buni. Dar eu aici am știut zi de zi. Vă promit. Le stric cuibariu. Vă promit că le stric cuibariu. Zi de zi am știut aici. Конечно, к скрошке слегаться. Не депласим рыбди, где сейчас не душим, понимаете, или даем войсу вынды. Не депласим рыбди. Я мы депласим, ну не ам дедус, на прокуратуры. Да кто мне вас не спустил? Не депласим, скрим плынджери. Я как плынджери пилу, я утазу. Я утазу. Да, коррект. Машины ли паркати, лумя нари пи унди мерджи, уамень бунь. Я утазу. Машины ли паркати. Партия карусабилу. Коррект. А ще и албастри партия карусабилу? Măi, om, Dumnezeu, mă faci nebun sau... Deplasați trotuar, doamnă, mare, da. Și ei parte carosabile. Cum îți deplasați lumea și ei parte carosabile? Nu lumea, eu zic mașinile cum sunt parcate. Ia uitați-vă, vă vedeți ce fac ei că eu le distrug mafia. De voi distrug aici. Zi de zâns vă distrug. Zi de zâns și eu aici. Ia uitați-vă ce zic. Eu pe dânsul ameninț. Eu pe ăștia ameninț care vând rachiu și spirit și tot și jin și coniac și tot ce vreți de pe... Și voi nimic nu faceți. Dar nu vor să uite niște gările, le arăt mașinile, ia uite, mașina albastră, uitați cum e parcată. Acelea am tot fugit. Aici toți stau prin prejur, toți stau la șuher și arată. Dar ei n-au încotro. Asta e Pridnistrovie, oameni buni. Toată Pridnistrovie că aici, în piața centrală. Toată Pridnistrovie în piața centrală, înainte la Procuratura Municipală. Ia că mai la Vale e Procuratura Municipală. Am uși, mă duc și vă arăt. Ia că te-ai zis. Eu vă arăt Procuratura Municipală. Pe eu încolo mă ducem. Baba cu pătrânjelul tărâie,
câți polițiști o tără eu, dar pe ăștia nu, nu, aici e Pridnistrovie, nu se poate. Aici e Pridnistrovie. Da, da. Iată-le, el era acolo, da. Iată că mașinile două au fugit. Poliția nimic nu le-a făcut. Ele s-au înregistrat numerele de mașini. Au fugit. Pur și simplu pun mașinile aici, nici ne atâdea de casă. Nici departe nu se duc. Înțelegeți? Nici departe nu se duc. Și stau iactele. Înainte la un magazin care cineva a construit, cineva vrea să vândă ceva, nu-i poate alunga steme. Nu le poate face nimic. Distribuit 63 deputați legalizați țigările și legalizați spiritul și n-ar să fie contrabandă. Legalizați, vreți să știți la guvernare, legalizați și Pridnistrovie să finisează. Foarte ușor schemele, dar nu le dăm noi încă gaz pe degeaba, auziți? Noi încă gaz le dăm pe degeaba. Noi încă gaz le dăm pe degeaba. Dacă e deșit în Transnistria parte, că acolo e contrabandă, tăiat oameni buni, tăiat contrabanda iese din Pridnistrovie. Tot contrabanda e că e aici, în mijlocul pieței centrale. Contrabanda din Pridnistrovie. Aici, la comisarul Luca. Zi de zi, Luca, aici ai chemări. Zi de zi, Luca, aici ai să ai chemări. Pentru că eu acces la dosare n-am. Bani spune să am semnătură electronică, el lucrează tot după lege. Dar unde ți-e legea, Luca, aici? Unde ți-e poliția? Unde ți-e? Voi sunteți 112 sau sunteți sectoriști? A, voi aveți perimetruistă? Aha, de atât veniți un ceas de vreme. E bun, un ceas de vreme la chemare. Aha. Aha. Ei, nu, chi să vedem filmări când am chemat. Că eu nu iau discul și nu văd. Când s-o transmis, când l-o primit și la deja, la 112, eu solicit discul, dar cum dar? Tot după lege. Legea este în țară, legea e foarte bună și trebuie să o respectăm. Aici poliția e de serviciu în perimetru, de-apta el așa e cu mine o leacă enervat, o leacă... Nu e nică, domnul Serge, aici e gravă, aici e Pridnistrovie, e la noi acasă, că aici e la piața centrală, e că aici e. Uitați-vă filmul de la început, eu când s-am finisat, uitați-vă de la început, ce am văzut eu, înțelegeți? Toți stau liber, dar ies de serviciu în perimetru. Ei sunt de serviciu în perimetru, ei fugăresc pătrânjelul, fugăresc florile, fugăresc tot la oaltă. Dar lăsăm Pridnistrovie aici să-și bată joc de noi, calare pe noi, cum vor ei. Și strigăm în gura mare, nu putem face nimic. Putem face, putem legaliza, legalizăm ca în Europa țigările, legalizăm spiritul și la revedere și un praj verde. Să vedeți cum se legalizează tot și se termină tot contrabanda. Ușor, frumos, 63 deputați. Corect. Fiecare comisar e la zarabotcă, oameni buni. Fiecare comisar e la zarabotcă. Mizerie lăsată total. Centru Chișinăului. Centru. Lăsăm pentru Pridnistrovie loc. Aparte. Cum trec ei vamă? Hm? Nu puneți vamă de voastră ca lume care să nu dă ei voie să treacă tot spiritul și tot țigările să rămâie acolo în Pridnistrovie? В начале посмотришь, потом Витёк, это здесь продают из Приднестровья, продают всё, спирт, сигареты, блоками, всё. Здесь вот Приднестровье, это в центре Кишинёва, Приднестровье, вот здесь их не пяточок. Все продают водку, спирт, коньяк, всё в бутылках. Ужас, что творится. А надо всё это легализировать. Мы для этого их выбрали, депутатов, чтобы вы поняли. Депутаты, они делают... все законы, только депутаты. И они должны, они обязаны, их 63 депутата там, наших, пасовцы, которые должны делать, легализировать все. Легализируйте все, и не будет ничего. И ту проституцию легализируйте. Кум сэнты пистот локу. Ому вре, на инкотро. Ел вре, ему у стекла де водка, да, честно, дуксо еди магазин, вре у стекла де коньяк, дуксо еди магазин, вре у стекла де спирт. Спирт не совинде никаяри. Душу еди в магазин. Не кашай. Центр Кишинеулой.
piața, să o numim a Pridnestrovie aici. Vedeți? Cum e Pridnestrovie, așa e și piața. Înțelegeți? Cum e Pridnestrovie, așa e și piața. Zarabotcă. Corect, corect, dar cum? Le dăm voie să facă bardac în centrul Chișinăului, înaintea procuraturii municipale, ca după, după semafor, eu am să merg așa, am ușa, mă duc, eu am să merg după semafor în, în live. Și să vedeți procuratura municipală la un pas de piața Pridnestrovei, procuratura municipală la un pas de piața Pridnestrovei. Eu numesc asta piața Pridnestrovei. Fiecare live trebuie să aibă o denumire. Nu, asta e piața Pridnestrovei în centrul Chișinăului. Ca la ei acasă. Înțelegeți? Ei fac și vor. Fac bardac în centrul Chișinăului și noi trebuie să tășim. Nu avem încotro, noi trebuie să tășim. Și grăiți, ia uitați, la vamă de mă viu să aibă dosare penale pentru un bloc de țigări. Aici mă întreabă, unde sunt oamenii? Auzi, unde sunt oamenii? Te-ai chemat 112. Încă la mine sunt, nu vă gândiți că întrebările toate rămân cu Amelia. În filmări se vede cum oamenii stau liberi. Ei sunt împuterniciți aici, în perimetrul pieței centrale. Vedeți că am întrebat, sunteți la 112 sau sunteți sectoriști sau cine sunteți? Au spus că ei sunt împuterniciți aici. Vedeți? Ei sunt împuterniciți. Pe perimetrul pieței centrale. Înaintea procuraturii municipale. Dar noi ne ducem ansa, cătăm ansa, cată în piața centrală, nei de piață, de Paști, cătă pătrânjelul, mărariu, dar lasă legalizat spiritul, vodka, țigările, tăt legalizat, tăt. Tăt se legalizează. Aici e legalizare, legea le ține crâșa, e ca să se numește. Pentru și am luptat eu. Pentru legalizarea business-ului eu am luptat. Să legalizez un business în Moldova, că era imposibil, trebuie să ții crâșa. Cineva trebuie să ții crâșa. Ați înțeles? Cineva trebuie să ții crâșa, că dacă nu ține crâșa, tu nu mai făceai business în Moldova. Acum, ca să scăpăm de crâș, ia că ce înseamnă crâșa, eu vă arăt. Ia că vedeți, îi vând aici liber în fiecare zi, pentru că au crâșă. Cine ține crâșa? Poliția. Înaintea procuraturii municipale. Înaintea procuraturii municipale. Și îmi spune, da unde sunt oamenii, că ai făcut chemare, unde sunt? Eu îi spun, hai să-ți arăt, mașinile au fugit. Ați văzut două mașini albastre. Au fugit. Tăți s-au încărcat în mașini și au fugit. Și ei le dau voie, pentru că ei știu. Ia că tăiți, vedeți? Ia că tăiți, ei o șterg. Ați văzut amendă, spui cuiva? Fugă, și? Fugi poliția. A venit repede, l-a amendat pe unul și restul a fugit. Poliția, că te uitați-vă, la fața locului. Vedeți? Poliția se duce. Domn polițist! Domnul polițist! Ia, ei fug. Vedeți? Eu am chemat poliția. Ei fug. Rar, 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 rar. Și-a fugit lângă mine. Dumneavoastră nu v-ați prezentat. Dumneavoastră nu v-ați prezentat. Eu v-am spus. Haideți să mergeți, să vă arăt. De cine a fost amenințată? Să vedem film live. Dumneavoastră nu vreți. Da. Da. Voi nu vreți să mergeți să vedeți. Că tot la vale tăți. A, mai aveți treabă. Lăsați spiritul în pace. Lăsăm spiritul în spare. Care una? Păi acolo nu una, acolo sunt 20. Dar eu i-am arătat în film. Uitați-vă la filmul de început. A, ia uitați-vă, ia uitați-vă. Asta e un polițist. Eu am scriu plângere pe dânsul și la securitatea internă. Da, da, da. Podarul Mihail, eu scriu plângere pe tine. Ia uitați, vedeți? Eu vă arăt în live, în direct. Nu va fi bardac în țară, dar eu am să scriu pe dânsul la securitatea internă. Am ușa să mă întorc înapoi, mă duc la Trofimov și am să protestez că este nou secretar de stat. Trofimov. Tipurile a fost avocat. Numele Podarov Mihail. Am ușa ea la 112, știi cu i-a dat. E foarte ușor, oameni buni. Ia câte-i. E foarte ușor de găsit. Nu e deloc rău. Iată, Pridnestrovie mașina. Vedeți? Pridnestrovie numerele. Poftim. Și ce curție mașina? A? Are loc. Aici e poarta, trebuie să iasă alte mașini, nu?
acasă. Uitați-vă, uitați-vă, el, el parchează. Ia uitați-vă, ia uitați-vă și ia uitați-vă și el șede cu un copil în brață. Ia uitați-vă. Dinainte la poartă, el vine și parchează. Carole l-a dus acasă, oameni buni. Ia uitați-vă și faci el. Vedeți cum să-l găsești, dacă el are numere din Pridnistrovie? Cum să-l găsești, dacă el are numere din Pridnistrovie? În centrul Chișinăului, ia uitați-vă. Da, în centrul Chișinăului, vedeți, înainte la poartă, da, și mașina vine să parcheze, dar el înainte la poartă, ia uitați-vă. Și el face ce vrea, el e carolice. Na, poftim. El e carol, numit cu fel de fel de cuvinte, am uștem poliția înapoi, el gândește că ar să scăpe așa. Măi, nu, sunt calcă, este centrul Chișinăului. El iese din mașină și pleacă, de aici e intrarea, măi, intrarea. La altcineva aici e intrarea. Hm? Și el parchează unde vrea el. Ăsta om nu plătește impozite la noi, el plătește la Pridnistrovie. El la noi în țară impozite nu plătește. Dar dacă n-ar să plătească impozite, n-ar să vă ridicați țara niciodată. Nici pensii n-ar să fie. Nici nimic n-ar să aveți în țara asta. Atât timp cât n-ar să plătească impozite. Atâta timp cât nu-ți plătesc, nu se achită impozite, atât timp voi nu să aveți nimic în țara asta. Trebuie să vă treziți și ai cu omul, și ai cu omul. Să legalizeze tot, să dă-i voi, să facă business. Și tot legal, și parcări. Și așa mai departe. Pentru asta se luptă, pentru asta am votat. Pentru aceste schimbări noi am votat. Dar nu știi, ce-i Pridnistrovie la tine acasă și faci ce vrei. Și strigă. Tu îi dai zarăbotcă în centrul Chișinăului. El șede la zarăbotcă în centrul Chișinăului. Și noi hai și-o întășe. Păi pentru asta își faci și legea numeri românești, UET, și se vă poate găsi. Mașinii sunt multe, să fac accidente, să fac nevoi, să mă găsească în orice țară, ești pe numerele țării și ești, îți dă voie să faci și vrei bardac în țară și așa ești. Iată, vedeți, asta e procuratura. V-am spus că merg în direct până la procuratură. Să vedeți cât e, la un pas de procurori, Pridnistrovie, e la noi în centrul Chișinăului. Datorită la poliție. Mă duc la procuratură, pe urmă mă întorc înapoi și le fac un protest la Ministerul de Interne, la prezidentul Trofimov. Că e gravă situația. E foarte gravă. Luat și distribuiți, aici am depus o cerere. Iată, aici sunt toate mașinile procurorilor. Iată, uitați-vă. Aici sunt toate mașinile procurorilor. Asta e intrarea la procuratură. Aici sunt toate mașinile procurorilor mai departe pe teritorii. Iată, uitați-vă. Asta e procuratura municipiului Chișinău. În centrul Chișinăului. Pridnistrovie la ei acasă, la noi în centru. Ne calcă toți în picioare, care cum vor. Și în țara asta, mafia se începe de la poliție. Ia ca mașinile procurorilor, vedeți? Poftim. Ordinea se face de aici, ia că uitați-vă. Procuratura municipală, vedeți? Asta e armenească 96. Procuratura municipală. Poftim. Iată. Procuratura Republicii Moldova. Deci, Procuratura Municipiului Chișinău. Ia câte. Procuratura Municipiului Chișinău. Orașul Chișinău. Distribuiți, ia că mai la deal, se vinde înainte lor, se vinde Pridnistrovie de ani de zile. Ani de zile. Acum și la Trofimă v-am zis cu protest. Aici îmi pun o cerere și acum și mă întorc înapoi cu protest.